Scris explicit în scop propagandistic, dar cu un talent nedezmințit care avea să-i aducă autorului peste exact două decenii premiul Nobel pentru literatură, romanul american John Steinbeck, Nopți fără lună, Rau 2007, face cât o debarcare a aliaților în Normandia, un avan la let totuși, și cu mai puțin vărsare de sânge. Între paranteze fie spus, în același an 1942, doar că de cealaltă parte a oceanului, francezul Albert Camus începe să lucreze la ciuma, replica europeană a opului transatlantic. A trecut multă vreme de când nu am mai cucerit nicio țară și de când nimeni nu ne mai cucerit pe noi, rostește Dr. Winter în primele pagini ale romanului, întrebându-se cum trebuie să se comporte acum când orașul lor a căzut în mâinile unor soldați străini, fără alte semne de identitate decât gradele militare, un colonel, doi capitani, patru locotenenți și referință la un conducător paranoic, a cărui autoritate absolută o amintește pe cea a Führerului. Nu cred că trebuie să le oferim nimic, răspunde primarul Orden, iar cuvintele sale vor avea o bătaie lungă. Localnicii nu doar că refuză să colaboreze, exceptându pe Corel, personificarea trădării, ci organizează un soi de rezistență tacită, iar mai spre sfârșitul romanului, chiar armată. Și asta fiindcă oamenilor acești nu le place să fie cuceriți, domnule colonel, și de aceea nici nu vor fi cuceriți. Oamenii liberi nu încep un război, dar odată izbucniți vor lupta și după ce au fost înfrânți. Oamenii turmă, cei care își urmează orbește conducătorul, nu pot îndura înfrângerile. Așa că întotdeauna bătăliile sunt câștigate de oamenii turmă, iar războiul de oamenii liberi. O frază cât un monument al eroului necunoscut. Pentru Radio Europa Liberă, Emilian Galeacu Păun.